Actele de studii emisie în Republica Moldova vor fi recunoscute în Italia. Subsecretarul italian de stat pentru afaceri externe, Benedetto Della Vedova, și ministrul educației, Anatolie Topală, au semnat acordul bilateral la sediul Ministerului de Externe de la Chișinău. Acesta s-a întâlnit și cu ministrul Nicu Popescu. Oficialii s-au înțeles asupra unui acord de protecție socială a moldovenilor care locuiesc în peninsulă, dar și despre alte protocoale de înfrățire între localitățile din ambele state. Întotdeauna în procesul nostru de reforme am simțit acest sprijin italian și inclusiv în următoarele luni sper că vom aduce la bună realizarea acestei planuri noi pe care le-am discutat, care urmează să fortifice relația noastră, dar și ancorarea Republicii Moldova în spațiul european cu și alături de Italia. Ne dorim să sporim eforturile și să fim alături de Guvernul Republicii Moldova pe calea reformelor care sunt importante nu doar pentru Uniunea Europeană, dar și pentru societatea civilă și pentru economia din țara voastră. În Italia suntem mereu într-un proces de reforme, așa că știm problemele, dar la fel știm foarte bine că reformele sunt importante pentru viitorul oamenilor din Moldova.